Muzeul Civilizației Dacice și Romane Deva a găzduit vernisajul unei expoziții de artă intitulată Glas Nuvo, ce prezintă publicului peste 30 de lucrări realizate de artistul Cristian Florin Anghelescu. Evenimentul, care reprezintă prima expoziție de oglinzi vitrate din Europa, a avut loc în spațiile special destinate artelor vizuale din Palatul Magna Curia. Din punctul meu de vedere, este un început de drum care poate, și sunt convins că așa se va întâmpla, să ducă în niște zone superioare și foarte în regulă din punct de vedere al artei vitraliului. În lucrările sale, artistul Cristian Anghelescu urmărește atât unitatea compozițională cât și pe cea cromatică, reușind să transforme oglinda într-un obiect de artă. Tehnica este inventată de 100 și ceva de ani. A inventat-o lui Comfort Tiffany. Înseamnă piesă cu piesă tăiată de sticlă și după aia reasamblate. Deci, practic, fac un puzzle de sticlă pe care îl relipesc. Ideea de a combina cu oglinda este mai nouă, adică mai nouă. Eu am început-o și eu am botezat o oglindă vitrată. Cele mai simple pot să dureze 2-3 zile, cea din spatele meu a durat 5 săptămâni jumate. Pentru că fiecare piesă trebuie tăiată, trebuie șlefuită, trebuie aranjată să intre în cadru, pentru că deseori o zecime de milimetru de la o piesă cu altă zecime de la altă piesă aruncă toată lucrarea din cadru și nu mai iese ce trebuie. Expoziția organizată în sala șemineului Magna Curia va fi deschisă până în data de 6 mai.